Dacă investești peste 3.000 de euro pe lună în marketing pentru clinica ta și nu poți spune exact câți pacienți noi ți-a adus fiecare leu cheltuit, trebuie să auzi asta. Vezi rapoarte cu impresii, clicuri și grafice, dar nimeni nu-ți răspunde la singura întrebare care contează. Câți pacienți noi au venit luna asta și cât a costat fiecare? Fără răspunsul ăsta, iei decizii pe presupuneri. Nu știi ce să crești, ce să oprești și unde să investești mai mult. Și bugetul se duce fără o direcție clară. Noi am construit arhitectura conversiei, un sistem în care fiecare etapă e măsurabilă. De la primul click până la programarea confirmată, ai vizibilitate completă, tracking integrat, statistici în timp real, raportare pe cost, per pacient, nu pe metrici de vanitate, cum sunt vizualizările. Știi exact unde se duc banii și ce aduc înapoi. Decizii pe date, nu pe feeling. Dacă ai o clinică cu venituri stabile, investești deja în marketing și vrei control total asupra rezultatelor, răspunde acum la întrebările din formular și îți arătăm cum funcționează sistemul nostru de tracking și raportare. Nu lucrăm cu oricine, lucrăm cu clinici care vor claritate și rezultate măsurabile.